Oare se merită să te apuci de YouTube în 2018? Cum se fac bani din YouTube? Salutare și bine te-am găsit la un nou video. Subiectul de astăzi este cum se fac bani din YouTube. Un subiect foarte interesant pentru foarte mulți dintre noi. În acest video vei afla cum se fac într-adevăr bani pe YouTube. Eu sunt Bogdan Ungureanu, să începem. Înainte de asta, abonează-te dacă ești nou și apasă și pe clopoțelul de notificare, ok? Mersi. Hai să începem cu începutul. Ca să răspundem la întrebarea cum se fac bani pe YouTube, trebuie să înțelegem ce este YouTube-ul. Foarte mulți dintre voi știți, este o platformă în care se postează diferite clipuri și așa mai departe. Deci, cuvântul cheie este un clip, adică un video. Un video are nevoie de vizualizări, corect. Un video are nevoie de vizualizări. Cu cât mai multe vizualizări, cu atât mai bine. Care este treaba cu vizualizările? Trebuie să plecăm de la cuvântul minute. Pentru că în YouTube contează foarte mult minutele pe care le are un anumit videoclip. Un scurt exemplu, dacă un video este de 5 minute, contează cât de mult s-a vizualizat din acel videoclip. Asta este un secret pe care sper să vă ajute și pe voi în viitor să îl dezvoltați ca să înțelegeți. Vorbind de vizualizări, ca să poți să faci bani din YouTube, ai nevoie de reclame, corect. Ai nevoie de reclame și pentru asta ai nevoie ca să îți activezi monitorizarea. Pentru cei care nu știți, când vă duceți pe YouTube, pe contul vostru, aveți acolo Channel Monetization sau monitorizare. Nu știu cum este la voi, eu îl folosesc în engleză. În 2018, ca să ajungi să faci bani pe YouTube, trebuie să ai cel puțin 1000 de abonați și cel puțin vreo 4000 de ore. 4000 de ore. Tu gândești ce înseamnă 4000 de ore? Hai să facem rapid un calcul. Deci, 4000 de ore înmulțit cu 60 pentru că vorbim de minute, da? Ar însemna cam 240.000 de minute. Un număr exagerat de mare. Dar, hei, ăsta e YouTube-ul în 2018. Dacă vrei să te apuci de el, frate, ești liber. Cine nu te lasă? Fiecare video obține anumite reclame, dar după ce activezi monitorizarea. Ține minte asta. În momentul când ajungi să faci cele 2400 de minute, da, după cum am și vorbit, vei putea să-ți activezi monitorizarea și în videoul tău la început sau la sfârșit vor apărea reclame. Acum să nu vă gândiți că reclama asta aduce o mare sumă de venit. O reclamă de regulă aduce cam un 0,0 ceva cenți. Deci nici măcar $1. Surprinzător? Nu prea. Ăsta este YouTube-ul, nu? Părerea mea este când voi vedeți un YouTuber de-al vostru favorit că are o reclamă de la voi, da, și voi apăsați pe acel skip, bucurați-vă într-un fel pentru că el obține o mică sumă de bani, adică 0,0 ceva. Asta nu înseamnă nimic, crede-mă, nu înseamnă nici măcar 50 de bani din buzunarul tău. Dar hei, na, așa mergem mai departe și asta trebuie să vă bucure pentru că, într-adevăr, noi ca oameni noi nu putem să trăim fără bani. Este o necesitate. Ai nevoie de bani pentru pâine, ai nevoie de bani ca să cumperi alimente, ai nevoie să te întreții, să plătești facturi, să te îmbraci, să mănânci și așa mai departe. Ai nevoie de bani și trebuie să înțelegem și asta. Probabil vă întrebați acum. Hai să punem o întrebare simplă. Pentru a face bani ai nevoie de reclame. Asta înseamnă că ai nevoie de vizualizări. Să facem o mică estimare. Să spunem că avem 100.000 de vizualizări. Cam câți bani iei tu din 100.000 de vizualizări? Păi acum depinde. Depinde, pentru că nu știi câte reclame apar în acea 100.000 de vizualizări. Este cu semnul întrebării. De asta fiecare YouTuber lunar câștigă o sumă diferită. Dar vorbim despre asta mai târziu un pic. După estimarea mea, luând în calcul că și eu am făcut videouri de 100.000 de vizualizări în sus pe vechiul canal și făcând o estimare, la 100.000 de vizualizări obții cam 2 spre $3. Și sunt unii oameni care nu fac nici măcar 100.000 de vizualizări într-o lună. A? Deci ce părere ai? Se câștigă bani din YouTube? La unii se câștigă, poate la alții nu. Și acum, pentru că știm că din 100.000 de vizualizări se fac doar atâți bani, hai să ne gândim un pic cam de câte vizualizări ai nevoie ca să faci un salariu decent în România, adică de 13, 14, 15 milioane, ca să poți trăi și tu o lună, să-ți plătești facturi și așa mai departe. Eu am făcut estimarea, te las și pe tine să o faci. Ai nevoie cam de peste 10.000 de vizualizări lunare, da? Ai nevoie de peste 10.000 de vizualizări lunare. Surprinzător? Poate. Realistic? Da. Cam nasol, cam nasol. Deci în principiu cam așa se fac bani din YouTube. Pentru cei care au activată monitorizarea, unii știu asta, unii poate nu știu asta. Ai nevoie să faci 70 de euro ca să poți să extragi suma făcută printr-un cont AdSense și așa mai departe. În fine, asta este un pic cam nasol, dar este și o soluție pentru cei care nu știți. Puteți să vă alegeți un network,
poate să fie Broadband TV, ăsta l-am folosit eu ultima dată, adică pe scurt acest network intră în fiecare lună, vede câte vizualizări ai făcut tu și suma de bani o vei primi tu, dar trebuie să le dai și lor ceva, depinde cum te înțelegi cu ei. Un lucru nașpa. De ce? Pentru că, gândește-te, tu faci $100 și tu trebuie să dai, nu știu, 10, 20, 30 de dolari lor. Îți convine? Nu prea. Asta este ca o mică paranteză. Dar cum se mai fac bani din YouTube? Acum mai vine treaba și cu sponsorizări, colaborări, promovări și așa mai departe. Poate să fie de produse, de servicii. Atunci când vedeți că un anumit YouTuber face reclamă la un produs, ar trebui să vă bucurați pentru că în spatele acelui video a fost o negociere în care YouTuberul câștigă ceva pentru că a efectuat acest serviciu de promovare a produsului respectiv. Și nu se câștigă mult, nu te gândi la asta că se câștigă enorm de mult, dar se câștigă o anumită sumă. Și e ok, uneori poți să câștigi o anumită sumă pentru promovarea produsului, alteori poți să câștigi doar să rămâi cu produsul. Un lucru ok, zic eu. Am mai făcut și eu promovări de genul în trecut și e ok. Mai apar promovări de canale. Asta vă spun eu secrete de la mine. De fiecare dată când vedeți că un YouTuber promovează un canal, gen YouTuberul nu apare în videoul respectiv, înseamnă că a fost promovat. Dar hei, e ok, pentru că YouTuberul respectiv are și el nevoie de un mic ajutor și celălalt care promovează are nevoie de bani. Schimb de servicii, ok? În principiu, cam așa se câștigă bani din YouTube. Reclame și sponsorizări. Se câștigă oare mult pe YouTube? Depinde. Depinde de câte vizualizări ai lunare, depinde de câte sponsorizări faci. Pentru a obține sponsorizări și reclame multe, ai nevoie de o audiență mare. Da, ai nevoie. Fără asta nu faci nimic. Oare se merită să te apuci de YouTube în 2018? Păi deja ți-am dat câteva detalii, deci 4000 de ore, 1000 de subscriberi, vizualizări pentru reclame și audiență și sponsorizări, peste 10.000 de vizualizări lunare ca să câștigi o anumită sumă acolo, ai nevoie de echipament, ai nevoie de toate. Care este părerea ta? Spune-mi jos într-un comentariu, se merită să te apuci de YouTube luând în considerare aceste mici elemente? Probabil vei spune nu și eu spun la fel. Oricum, că se merită sau nu se merită, asta este YouTube-ul în prezent. Acesta a fost un video educațional din perspectiva mea și informativ pentru voi. Sper că te-ai uitat până la capăt și ai putut să înțelegi cam cum se câștigă bani din YouTube. Spun și eu repet în continuare, dacă vezi că un YouTuber de-al tău a obținut o reclamă de la tine sau o sponsorizare de la ceva, nu te apuca să îl judeci pentru că este un lucru absolut normal, ai nevoie de asta ca să trăiești. Probabil ești la o vârstă în care pentru tine asta nu contează, dar ar trebui să-ți pui întrebarea asta de pe acum. Indiferent că ai 10, indiferent că ai mai puțin de 10, că ai aproape 18, nu contează, puneți întrebarea: ce voi face eu mai târziu ca să-mi câștig existența? Păi știu, foarte mulți veți spune, păi am să-mi termin facultatea și mă duc la muncă. Ok, sau poate îmi termin bacalaureatul și nu vreau la facultate, mă duc la muncă. Sunt tot felul de opțiuni. Însă eu v-am pus întrebarea asta ca să vă gândiți acum. Sper să vă ajute, gândește-te bine. Sunt foarte multe soluții pentru a face bani și într-adevăr, dacă munca, să te duci la muncă, este o opțiune, du-te. Eu te îndemn și la asta, dar în același timp termină studiile, pentru că ca să te duci la muncă ai nevoie de studii, ca să faci YouTube ai nevoie de echipament, ca să ai succes ai nevoie de vizualizări și așa mai departe. Ca o mică paranteză, sper că te-am ajutat. Eu am fost Bogdan Ungureanu și până data viitoare abonează-te dacă ești nou și apasă și pe clopoțelul de notificare. Mai multe detalii vom vorbi despre asta posibil în videoclipurile următoare. Dacă vreți să știți mai multe, întrebați-mă, mă găsiți și pe pagina mea de Facebook și pe Instagram, sunt la dispoziția voastră. Eu am fost Bogdan Ungureanu și îți urez o zi excelentă alături de cei dragi ție. Bine? Pa! Every time you cross my mind, you get right under my skin. Am I crazy out my mind? This situation I'm in.